Se pare că avem o mică problemă. Noi de ieri tot simțim în cabină că miroase a motorină și acum am ridicat capota și într-adevăr se vede transpirat. Aici chiar la început, la injectorul 1-2, se vede transpirat și lucește și efectiv miroase foarte tare a motorină. Deci dacă bag capul aici îmi vine rău. Deci totul băltește. Uite aici baltă de motorină, peste tot. Lacul roșu, sau cum spun maghiarii, Gyilkoston, că-i lacul criminal. Se numește așa pentru că are acei țăruși, cum făcea Vlad Țepeș pe vremuri, ce trăja în țapă. Da, așa e și aici, e plin de țăpuși din aia, rămași de la copaci. Foarte fain pe aici. Da, foarte fain, chiar super. Urmează încet cheile Bicazului. Bună dimineața, dragilor! Începem ziua cu o cafeluță, cu aparatul de la Autin. Aici fierbe laptele, iar aici Robert lucrează. Încearcă să mai editeze ceva de pe materialul de ieri, după zona aia cu furtună, să încheiem așa fain. Da, afară 17 grade, fi interesant astăzi, deja ai trecut puțin de ora 10. Cred că într-o oră plecăm, oricum la 12 se face check-out-ul de aici. Da. Ne bucurăm că nu mai e căldura aia infernală de care am fugit ieri. Și vă ținem la curent cu ce mai facem astăzi. Mergem pe la Lacul Roșu, pe la cheile Bicazului, vedem. Finito! Hai să ne împachetăm, plouă puțin și mergem. Hai! S-au panicat, era de toarnă. Viața bună! Ce ai făcut? Aveți așa? Da. Mulțumim frumos! Cum am terminat cu plata, v-am zis 60 de lei și mergem. Bine că am frână bună de mână. Ce fain stă în pantă. Lacul roșu, sau cum spun maghiarii, Gyilkoston, că-i lacul criminal. Se numește așa pentru că are acei țăruși, cum făcea Vlad Țepeș pe vremuri, ce trăja în țapă. Da, așa e și aici, e plin de țăpuși din aia, rămași de la copaci. Am parcat mașina pe drumul paralel cu lacul. Lacul e jos la vreo 30 de metri și ne arată aici o potecă, o coborâre destul de abruptă, pe care încercăm acum să coborâm, să vedem dacă ne rupem gâtul sau nu. Că îi umed și se rădăcini. E destul de urât, că se rădăcini. Urcarea o fi mai ușoară, coborârea mai grea că din inerție. Hai încet. Hai că am reușit. E plin de... Atât ai de alunecos tot. Da, plin de rădăcini umede, aia e rău. Hai, pași mărunți. Ta-da! Na, ce avem aici? Uite lacul și uite țărușii. Un pic de ploaie nu strică, nu? Cum s-ar zice, crește mai mare dacă ne udă un pic. Mergem înapoi la Dubița. Aici e parcarea principală, dar noi am lăsat-o pe marginea drumului. Și pe când am ajuns la mașini și ploaia s-a oprit.
destul de aglomerată bucata asta aici. Toată lumea își caută loc de parcare. Ceva frumos aici. 3 Transalpuri de Germania. 2 modelele sub anii 90, că cu motorul negru. Și un model nou, 750, care culmea tot cu motor negru. Aici avem porumbul gigant. Iasmina vrea suveniruri, așa că venim la ele. Mi s-a făcut poftă de un langoș, 20 de lei bucata. Ne luăm 1-2 doar cu cașcaval. Uite de aici, de la Langoș Bear, de la ursele. Ce bun e. E bun? Care fain. Hai înapoi la mașină. E un pic de lume pe aici. Urmează încet cheile Bicazului.
foarte faină ruta asta aici pe lângă lac. Ar veni drumul principal. Că mai aveam varianta aia să o facem prin stânga și mergeam pe la, cum s-a numit, ceva, Poiana, Izvorul Muntelui, parcă, nu? Izvorul Muntelui, da, așa. Pe acolo ar fi fost mult mai întortocheat pentru noi acum cu Dubița. Și drumul ăsta am înțeles că în anii trecuți a fost destul de prost calitativ. Acum vreau să vă anunț că e foarte, foarte fain. Aici chiar e de venit cu motorul. Super, super. Am văzut de pe marginea drumului o mică intrare, plin de mașini, campere, uite, un camion din ăla imens. Și zic, hai mă să vedem ce e aici. Și uite-te, are așa un loc fain de stat. Nu știu dacă stăm definitiv sau doar studiem terenul și facem o mică pauză. În mod normal mai aveam vreo 18 km până în punctul unde l-am dat noi. Uite ce fain e camionul cu ăsta. Se pare că avem o mică problemă. Noi de ieri tot simțim în cabină că miroase a motorină. Și știu că data trecută Zoli, atunci când o lucra la injector și a făcut bucșa aia la injectorul 1 și l-a strâns, au zis, mă, umblă cât poți de mult și la un moment dat hai înapoi să încercăm să mai strângem pe șurubul ăla un pic să vedem dacă se așează. Și au zis, oricum, în orice caz, dacă vei avea ceva probleme iară pe acolo, prima oară o să simți miros de motorină în cabină și să verifici pe acolo prin jur. Și acum am ridicat capota și într-adevăr se vede transpirat. Aici chiar la început, la injectorul 1-2, se vede transpirat și lucește și efectiv miroase foarte tare a motorinei. Deci dacă bag capul aici îmi vine rău. Acum cred că mă pun să văd că am aici 4 șuruburi pentru capac și să văd dacă pot măcar un pic să ridic, să văd dacă se vede ceva, stă efectiv băltește motorina acolo la baza injectorului sau ceva. Că e nașpa situația. Am desfăcut un pic aici cât am putut plasticul ăsta, am ridicat și înăuntru băltește motorina. Cum am vorbit și cu Silviu, care deja e în nordul României, pe undeva la graniță cu Ucraina. Și uite, au zis să bag aici un șervețel să scot cât de mult pot motorina și să-i dau ok, să vedem dacă țâșnește sau nu, dacă e tur sau retur ceva pe acolo. Mai am un pic de absorbit. Au venit mânuța de fată, avea Iasmina simplă și unul ținut, unul tras și am scos plasticul ăla. Hai să vedeți că ăsta ne mâncă nervii. Uite ăsta. În cauza lui ăsta nu poți să vezi nimic acolo, dar ăsta protejează injectoarele să nu intre umezeală și să nu ruginească pe acolo chestii. Deci totul băltește. Uite aici baltă de motorină, peste tot. Și trebuie să băgăm bine acum șervețele, să scoatem toată motorina, să montăm totul la loc, să vedem că funcționează și să vedem cam pe unde licăre. Ceva furtunaș probabil, e fisurat sau nu știm. Tur, retur, nu știm care. Ne spălăm pe mânuțe, am montat tot la loc, în afară de capacul ăla de plastic. Și acum avem acces, vedem cât de cât. Și dăm o încheie și vedem dacă se văd ceva licăriri, nu știm ce poate fi, chiar n-am idee. Dacă n-ar fi ceva grav, uite, stăm până mâine, ca astăzi fiind luni, nu știu ce sărbătoare, ce rusali sau nu știu ce îs. Și să vedem, dacă nu, mașina funcționează, numai că scapă motorina și ideea e că nu știm de cât timp scapă. Că poate motorina aia, toată ce s-a adunat acolo, poate în sute de kilometri, în zile. Că noi deja când am mers spre Camper Van Fest, ca și kilometri, cred că vor 300 de kilometri de atunci, deja am simțit un pic miros de motorină. Ceea înseamnă că deja o licărit undeva. Până acasă de aici, dacă am merge pe direct, ar fi vreo 500 de kilometri. Dar poate putem undeva opri și să o facem. Ideea e să meargă mașina, să nu ne lase în drum. Dacă miroase un pic, asta este. Uite, mai ne oprim din când în când, mai tamponăm, să nu se agraveze. Bun, dăm te rog frumos apă ca să mă pot spăla și hai să vedem. Hai că ne auzim după aia să mâncăm. Poate numai în sarcină. Hai să aruncăm un ochi.
vedem dacă inspectăm ceva, poate numai în turații mari, nu știm. Așa, să stropească sau să pișe pe undeva, nu se vede nimic. Deci probabil că ăla s-a acumulat în timp. Nu se vede absolut nimic. Asta într-un fel e bine, că vorba aia, ajungem acasă și în Arad oricum era în plan să o ducem la Silviu, să ne o bage într-o revizie capitală cu tot ce înseamnă curele și alte chestii de pe aici, să rectificăm eventual alternator, ce mai avem pe aici, electromotorul și așa mai departe, să se verifice furtunașe. Nu se vede, nu-mi dau seama. Poate numai în sarcină, cum zic, poate numai în cox. Încălzim o conservă de fasole aici pe lacul Bicaz, mâncăm cu niște Doritos și aia e, odihnă. Mă pun să mai copiez lucrurile, avem ce să ne agităm. Dubița momentan merge, bârâie e funcțională, să urmărim procesul ce se poate întâmpla și sperăm să ajungem cu bine, că probabil o să o luăm direcția spre casă, nu o să mai lălăim pe niciunde, nu o mai lungim. Să ajungem la Arad, să putem să o ducem la Silviu, să se ocupe de ea. Și facem niște paste. Cina. Din tura asta de paste, carbonara aia, să facem cu șunculiță. Foaia arată mai mult decât perfect. Le-am amestecat repede, repede să nu le facem papară. Și acum o ultimă notă de fineței, piperul proaspăt măcinat. Din belșug, fără milă. Ce vorbești, mă, băiatule? Așa cină. Așa priveliște. N-ai cum. Extraordinar totul. Superb. Da, nu avem cuvinte, chiar e o masă copioasă. Foarte bună. Bun, dragilor. Ne vedem mâine, nu? Ținem la curent ce se întâmplă cu dubița. Ea merge, dar undeva scapă motorină, deci Vedem mâine pe drum cum. o luăm spre Cluj. Împărțim drumul teoretic în două, cel puțin. Nu vrem să facem mult pe zi. Să ne oprim, o să verificăm. Vedem dacă se agravează. Dacă se mai adună motorină, tamponăm. Sperăm să nu puște ceva furtun sau ceva pe acolo și în rest să auzim numai de bine. Like, comment, subscribe sau devină membru. Buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea. Ciao! Ciao, dragilor, ciao!